Ești freelancer și ai 1001 întrebări legate de e-factura? Hai să-ți răspundem măcar la 1% dintre ele. Ce este e-factura? E sistemul electronic prin care statul român va intermedia trimiterea de facturi între persoane juridice impozabile pe teritoriul României de la 1 ianuarie 2024. Cu ce vor fi diferite facturile încărcate în e-factura față de cele obișnuite? Cel puțin prin 2 criterii: formatul în care sunt create, neapărat XML, faptul că sunt trimise doar prin intermediul SPV și nu direct către clientul tău, care le poate descărca din SPV pentru plată. Și cum le pot emite în XML? Pe scurt, nu din Excel și nu dintr-un document Word. Vei avea nevoie de o aplicație de facturare care să le poată crea direct în XML. Vestea bună e că Firo te ajută să-ți creezi facturile electronice din câteva clicuri. Deja poți să le descarci din aplicația de mobil, iar de la 1 ianuarie 2024 le vei putea descărca și de pe desktop. Cum arată facturile electronice create în Firo? Ca niște facturi normale pe care le descarci în format XML, le încarci prin sistemul e-factura de la ANAF în 5 zile lucrătoare de la emitere și atât. Și cum mă conectez la spațiul privat virtual ca să trimit e-factura? Te conectezi pe baza certificatului digital și încarci factura în format XML. Nu uita să-ți cumperi din timp un certificat digital pe care să-l înregistrezi în SPV ca să poți folosi e-factura. În plus, conexiunea cu Firo devine automată de la finalul lunii ianuarie 2024. Descarcă-ți chiar azi aplicația Firo și pregătește-te pentru e-factura.